Ridică piciorul sus. Ia la el. La muie de. Io. Nu ce te scace, tată. Au. You. Ia mă. Ei, muie! Nu s-o mai poate trage după că ai buca vinețâtă. Dă-i numai în muie, băi! No, foc. Eu. Da, animalul mic. Am Ai pus și cu mine. Trebuie să... Hai, dați bă, că m-am plictisit. Dă-i în muie, băi, da, ce? Băi, scuză, auzi. După ce-i dă una. Iona și groghi. No, eu sunt nervat. Hai, Iona, și arată-mi ceva ce știi tu. Ce te-o învățat, mă, lai. Foc! Nu! A, ăștia spun. Eu! Au! Câștigătorul! Mălai!